Dispare din viața mea. Căteana a făcut nic. Eu m-am dat la o parte. Nu, el scrie dispare din viața mea. Și scrie la alt druc, nu știu cui. Că tipa românește-ți fetița. Хотя ее сначала nici nu vorbesc. Și el scrie. Eu eram șocat. Yuri, thank you. Și am atât druzi stau și spun că eu am șis inima lui băiet. Că el s-a stăruit pentru mine, dar eu sunt ticăloasă. Spune cât vrei, lămurești cât vrei. El ies-ți cu dânsul. Trist. S-a stăruit. Interesant. Nu, eu pot zic una, eu pot zic alta. Asta e precis. Ce-am vrut să mai spun? Încă una. Eu vorbim cu prietenii lui și fiecare dată stăteau și mă vorbeau de rău. Srăteau просто. Că eu așa. Хотя eu stau și lămuresc că eu n-am opus să vorbesc cu băieții și eu nu știu. Asta e normal să mă vorbească așa. Și am ținut dialogul ăsta și până mi-am dat seama că chiar ei stau și mă vorbesc. Nu de râs li la tăți râs, dar просто le era comod. Nu știu cum să vă spun, asta e altceva. Ca muzică, asta e normal? Nu mă fac în campanie și stau vorbesc așa urât. Nu? A fost odată și ultima dată. Laura. Asta e Iunia. Da, spun так не понимаете. Вот спуск стеколаса. Ну, похуй. Лучан, thank you. Afla, thank you so much. Nu înțeleg pe platforma asta TikTok eu mă arăt cam nu chiar așa curat fată, dar îi spun sincer, da, ce să faci? Dacă, cum să vă spun, asta e ca lucru, faci bă o копейку. Хотя как дела? Нормально, Юля. Пошло. Меня уже 3 раза так оскорбляли. Афа, thank you. Сначала его друг, я говорю сегодня в ТикТоке, его друг, потом я зашла, потом посмотрела, что он писал, он высмеивал, короче, в комментах. Потом я просто вот так недавно, короче, играла вот с этой девкой. И она на испанском высмеивала мое имя. Ну, смешно. Александр Эль. Знаешь, не знаю, у меня просто нет настроения уже. Раул, hello. Nu, și vreau să vă spun că, sincer, eu n-am încredere, eu am un băieț. Și nu vreau să vorbesc cu băieții, chiar dacă drugul. Nu, друзі poate să râd de tine, și așa. Хотя n-ai făcut nimic rău. Ca fată, ea, cum să spun, e voi să înțelegeți niciodată. Nu, până și ne un перерыв. E un перерыв mare. Să mă odihnesc de asta. Pe urmă asta ce din nou. Nu știu am vrut să spun. Decât, nu știu. Poate nu trece durerea.
Nu da, prieteni nu poți să aibă, dar să vorbească așa normal ca omul. Nu, să zici niște, cum să vă spun, prietenă, pe veci nu poți fi prieten, dar să vorbești așa măcar o zi cu dânsă, tipa, ca prieten, nu ca iubită. Asta e normal, dar să râzi, nu cu mod. Deci chestia. Asta trec chestia, asta trec. Tot o să fie bine. Блядь. Urc ochii că s-o obosită, nu uitați. Eu stau obosită. Хотя я îmbărnit. Nu mă culc că nu pot să dorm. Da, spune da. De asta nu răspund. Eu nu am încredere în băieți. Ce înseamnă morojoană? Moroșne? Серьезно? Înghețată se întreabă cu tăt? Hai, nu spune. Am așa. Nu. Asta încă e un fel de păcăleală să scoți fata la undeva. Cum ai fost una? Jimmy Hello. Fost în, cum zic, după asta, tipa un băiat tot așa îmi scrie și eu ce vreau să spun, eu nu văd nu spunem. Da, și nebunii scrie, da? Tot așa, niște nebunii special păsească fata, să răspundă. Hai că eu sunt așa, că eu așa fac așa. Nu se răspundă numai decât. Eu le spun, nu încercați să păcăiți că eu știu tactica asta voastră. Și eu vă spun sincer. Hello, Mexica, hello. Poate am trecut eu într-o perioadă, я не такой. Ну, все так говорят. Alex, hello. Mr. Alex. Tot spun așa. Serios? Păi, ce-a fost asta când îmi spuneai că ștești capul să văd? Scoală-te să văd? Păi, la chestia asta nu le place. Deodată te arăți într-o parte, rău. Sincer îți spun. Mi-a plăcut și ea mă dai încredere. Buba, hello. Poate fac eu rău că vă spun sincer? Cred. 100% de fac rău că eu vă spun sincer, nu? Da, fac rău. Nu știu. Metallics, hello. Так что... Бог с ним, все пойдет. Сейчас я... You're хитрец. Хитрец? Nu, eu am o stare asta chicată. Mike 11, hello. Ce vrei să spui? Nu înțeleg. Întâi vrei să faci tot ca oamenii, dar pe urmă... Fără inimă? Eu sunt fără inimă. Bun. Walter, hello. Laura, eu prima dată să te văd.
Nu pot spune nimic. Elder, thank you. Thank you, Elder, that's great. Mi-e pare că Julia spune că n-am spus atât.